Salutare! Bine te-am regăsit! Astăzi vorbim despre noua gamă de produse de la The Rag Company, care le-am primit de curând pe stoc. Sunt blastere special concepute pentru detailing auto și care te ajută enorm de mult în procesul de curățare. O să vă vorbim în detaliu de fiecare produs. Am mai primit niște aplicatoare foarte interesante, făcute special pentru a aplica coating-urile de pe interior sau exterior. Este o tehnologie patentată de Rag Company și în același timp, pentru cei care doresc niște lavete cu utilizare limitată, dar să-ți fie foarte ușor de folosit, am primit aceste noi lavete de la The Rag, Rip and Rag, care vine ambalat în pachet de 30 de bucăți sau 80 de bucăți. Hai să vorbim de fiecare în parte, să vedem fiecare produs, ce îți oferă și la ce îți este util. Prima dată vorbim despre noul produs, Ultra Air. Este un blaster special conceput pentru procesele de detailing auto. Este un produs foarte util, pe care și noi îl folosim mai nou în procesele noastre de curățare, care vine ambalat într-o superbă cutie de carton inscripționată, iar înăuntru ei avem mai multe duze, pistolul care este conectat la aer comprimat și o pâlnie pentru curățat în profunzime covoarele sau scaunele de la mașină. Acest blaster este foarte util pentru a putea curăța, de exemplu, carpetele care sunt foarte îmbibate cu praf, sau am avut cazuri de oameni care aveau foarte multe paie și atunci aveam nevoie de un produs care să ne ajute să scoatem din profunzime mizeria. Multe carpete, mai ales la mașinile low cost, sunt foarte greu de curățat în profunzime din cauza fibrelor care rețin foarte bine mizeria și atunci ai nevoie de acest blaster pentru a putea scoate la suprafață mai ușor mizeria. El vine echipat cu mai multe tipuri de duză în funcție de tipul de cuplaj pe care îl ai tu pe atelierul tău. Și în același timp, cum spuneam, există și această pâlnie care se poate pune în loc de cea normală și atunci poți să o folosești pentru a putea agita și mai bine suprafața și a ajuta produsul, adică blasterul, să scoate și mai bine din profunzime mizeria. După cum se observă, constituția este metalică, nu avem nimic ca plastic pe el, ca să reziste foarte bine în timp. Inclusiv această duză este o duză foarte dură și se poate înlocui această duză conică prin înfiletare și astfel îți oferă mai mult control pe curățare. Un lucru important, de exemplu, dacă ai agățătoare, se poate agăța ca să poți să-l folosești de fiecare dată. E valabil pentru toate aceste produse. Ai nevoie undeva la 8 bari ca să ai putere maximă de la acest blaster și se poate folosi atât pe interior cât și pe exterior. Dacă mai ai întrebări despre acest produs, nu uita să ne lași în secțiunea noastră de comentarii despre ce ai vrea să afli despre aceste produse și te așteptăm la video următor în care prezentăm următoarele produse. Îți mulțumim!